am revenit în nou de clip și tot puțin vreau, da, acolo e fotura mea, vreau să fac astăzi, așa, vreau să fac astăzi top 5 cele mai enervante fete, da, bun, tipul 1, da, tipul 1, l-aveți aici, tipul 1, Blanca, care vezi machiată la vreo 11-12 ani, cu bluze decoltate așa, să vadă tot, sau cu buricul gol, cu pantalon care se vede tot și da, tipul 2, tipa care vrea să scape de prietenele ei, adică stai cu una și da, ia stai să-mi pun o fotografie free, care vrea să scape prietena ei, vrea să stai cu alta. Alexia, nu trebuia să mergem la Andreea? Da, hai să mergem și să întâlnim cu alta. Bun, tipul 2, 13, bârfitoarele. Sunt fetele care bârfesc. Ați cum se îmbracă aia? Nu-mi place. Nu-mi place. Nu se îmbracă ca și mine. Bun, tipul 4. Tipa care trebuie să audă tot. Și după aia spune la toată lumea. Da, așa e tipul 4. Ea e tipul 5. Fata care nu suportă să stea cu altele. Spune la sunt. Unde eu nu suport. Bine, mă cheamă mama, trebuie să mă duc până în casă. Hai, pa! Și a spus că mama mea a spus că nu știu. Hai, pa! Da, alea sunt 5 tipuri. Dacă mâine sunteți dintre voi, și mai adaug un tip, pentru că am uitat să-l adaug. 6. Tipa sufleroșoasă, care spune că nu stă bine bluză și ea. Bine, știe, nu stă bine, hai, pa, lăsă-mă în pace. Da, cam astea au fost tipurile. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, share și abonați-vă. Bye!